câte un mic dar pentru fiecare. Copil până. Și în dulapul mai găsim câteva lucruri, la care noi o să ne gândim să vă mai aducem. Bine? Ce doresc? Să aduc mașina de spălat aici. Și o aduc mașina de spălat. Noi vă îngrijiți cu ceea ce mai vă trebuie. Și vreau să vă trag. Deci vom ține legătura și vom veni să vă verificăm. Să nu considerați că o facem altfel decât abordează dumneavoastră bine. Nu-i voie să mai aveți lentele de pat, mai aveți... Da, ai bucur de alumăminte, și după aia puțin, că da, fac și acolo. Deci, faceți focul, căutați să vă gospodăriți, căutați să vă fie bine și eu cred că este mult, mult, mult mai altfel de cum ați fost. De aici să nu mai plecați. Bine? De aici numai la școală și la voi. Așteptați în fiecare zi mă întreba, mami, dar așteptăm să trece la doamna primașă să mergem. Da, pentru că ei când vine la școală, ei cu copiii ce sunt învățat acolo, se duc încolo. Nu, deci o să mai vină la tine. Nu, de la școală, nu? Da, abia au așteptat televizorul, curentul. Păi nu. Aia mai bate vântul. Aia nu aveți în vedere. Deci ce vreau să spun, voi aveți ajutorul social care fiecare lună. Nu o să-l primiți. Pentru că acel ajutor social merge pentru iluminat, o să ne îngrijim noi, și pentru, cum îi zice, capul și pentru ce mai vă trebuie vouă, deci să știți că acel ajutor social este al vostru, dar vine, noi plătim curentul, noi plătim așa. Să știți de lucrul acesta. Să aibă și copiii și ceva. Da, acum depinde de voi, să păstrați, să vedeți că pentru voi păstrați. Doar știm că acum mai mult nu vrem mai... Când vă faceți curățenie, tot timpul să fie... Aici mai sunt lucruri care